Acesta este OnePlus 13 și este cel mai nou telefon, super smartphone de altfel, lansat anul acesta, chiar astăzi pe 7 ianuarie când publicăm acest review. Hai să spun ce știe să facă OnePlus 13, cel mai puternic flagship din 2025, e practic primul lansat anul acesta și are câteva gimmick-uri care mi-au plăcut foarte mult, pe lângă display și încărcare, dar ți le spun imediat. Până atunci, dă un like acestui video și dacă nu ești mulțumit la finalul lui, poți să le iei înapoi. Hai să începem cu design-ul. Pe partea de design, OnePlus și-a bătut capul, să spunem așa, să asculte utilizatorii care au apreciat în trecut anumite modele care aveau un fel de textură pe partea din spate. Așadar, toate modelele de anul acesta, chiar și acesta pe albastru, există 3 variante, albastru, alb și negru, au această textură pe partea din spate, care e de fapt un fel de piele vegană, vegetariană, nu știu exact cum îi spune, piele falsă, îi spuneam noi pe vremea noastră. Adevărul este că în afară de mirosul care nu există, textura este extrem de similară cu cea a pielii și sunt sigur că se va modifica în timp dacă îl folosești fără husă. Asta pentru că OnePlus nu mai livrează huse în pachetele cu telefoane, nici măcar încărcător. Din păcate. Deși ne-ar plăcea un încărcător, pentru că nu cred că ai prin casă un încărcător de 100 de W care să-ți încarce telefonul la cea mai mare viteză. Dar, revenind înapoi la design, partea de camere din spate este foarte similară cu ce am văzut în trecut pe OnePlus Open, de exemplu, care are un array de 3 camere în cazul de față, la fel și acesta, cu flash-ul care este separat pe OnePlus Open, dar aici este inclus, să spunem așa, în modulul respectiv. Nu este un modul extrem de mare, e unul mult mai mic față de cel de la OnePlus Open și se vede aici după dimensiune, însă are niște camere extrem de performante. Vorbim și despre specificațiile camerelor, vezi că ai mai jos în descriere și capitolele ca să treci mai ușor prin ele. În partea de sus avem decupajele pentru antene, avem microfonul și o să rămâi surprins, există și un senzor de infraroșu în cazul în care vrei să-l folosești pe post de telecomandă. Pe partea stângă se păstrează butonul acela de slide care îți trece telefonul în modul silent, pe vibrații și pe modul normal de ring, mod pe care eu nu l-am mai folosit de vreo 7 ani de zile, cred că. Iar în partea de jos avem din nou 2 microfoane, slotul de SIM, care, apropo, este compatibil cu 2 SIM-uri fizice. Poți să bagi 2 SIM-uri de la operatorii tăi preferați și să mai ai pe lângă astea și nu știu câte eSIM-uri dacă dorești, pentru că este un telefon de top, un OnePlus de top. Portul de încărcare USB-C, iar pe partea cealaltă butonul de power și butoanele de volum. Cutia retail a telefonului o să arate cam așa, este cutia clasică de OnePlus cu roșu, dar din păcate grosimea ei denotă faptul că nu mai avem un încărcător la interior, deși ne-am dorit așa ceva și nu mai avem o husă de protecție sau mă înșel? Oare mă înșel? Nu mă înșel, că nu mai avem. E loc într-adevăr de husă de protecție, dar o să primim doar cablul USB normal la USB-C. Cam asta se află în cutia telefonului. Însă, cei de la OnePlus ne-au trimis și o husă pentru telefonul ăsta, care bineînțeles este acest Black Sandstone, husa clasică pe care o țineți minte de la alte modele de OnePlus, foarte rigidă și de asemenea foarte abrazivă. Acum, unul dintre gimmick-urile pe care le are telefonul ăsta și mi se pare o chestie foarte interesantă este acest inel pe partea din spate a husei, pe care atunci când pui pe telefon husa, pentru că are și încărcare wireless, o să poți să-i pui accesorii magnetice pe partea din spate. Cum ar fi, de exemplu, această baterie care teoretic e gândită pentru tabăra cealaltă, dar o vei putea pune aici și poți să-ți încași telefonul wireless. Bine, trebuie să și pornești bateria. Pam, pam. Și bateria asta o să stea super bine aici și dacă agiți telefonul și te enervezi și faci așa către cineva, nu o să cadă de pe el. Sper. Pe de altă parte, OnePlus a mai gândit o chestie foarte interesantă, acest încărcător wireless de 50 de W, care îi spune OnePlus AirVook 50 de W, Magnetic Charger. Ăsta este încărcător, apropo, foarte mișto. Are un ventilator aici, o să-l auzi, desigur, în funcționare. Dar este foarte satisfying și se și aliniază, apropo, pentru că magneții de acolo au o aliniere. Practic standardul pe care îl are Apple pe telefoane și care mai nou va veni și pe telefoanele cu Android sub forma standardului QI2. Apropo, încărcătorul ăsta o să poți găsi separat și mi se pare foarte tare pentru că fiind un încărcător wireless, o să-l și auzi, desigur. Ia uite, a pornit ventilatorul, a pornit încărcarea cu AirVook, dar este un pic zgomotos, are 2 niveluri, a trecut la nivelul al 2-lea și cam asta este zgomotul dacă îl țin aici aproape de la valieră. Dar atunci când îl țin în mână e ok. Și mi se pare foarte tare să poți să-ți încași telefonul
cu un încărcător wireless și să-l ții în mână în același timp să-l folosești. Bine, dacă ai un încărcător de SuperVOOC și un cablu suficient de lung, e mai simplă varianta asta, sincer. Poate să-l detașezi ușor, să nu folosești portul de încărcare. Poate ai, de exemplu, un accesoriu aici băgat, un amplificator de căști pe care asculți muzică, vrei să-l încarci suficient de repede. Sau poate te joci, de exemplu, și vrei să-l ții așa, fără să te încurce mufa. Apropo, magnetul poți să rotești în partea din spate, să stea mufa în jos și atunci telefonul o să fie suficient de rece și, bineînțeles, o să încarce suficient de repede, în așa fel încât să te și joci în același timp. Cred că asta e o idee interesantă, să-l folosești pentru chestii de genul ăsta. Hai să trecem rapid prin specificații. Avem un telefon care are 1,5 mm, cel pentru varianta Arctic Dawn, adică cel pe alb, și Black Eclipse. Acest Midnight Ocean e un pic mai gros, la 1,9 mm. Greutatea 210, respectiv 213 grame, în funcție de model. Ăsta e un pic mai greu, cu 3 grame. Nu cred că o să te deranjeze chestia asta. Și avem un ecran de 6,82 de inch cu o rezoluție 3168 pe 1440, adică un QHD+, cu 510 ppi. Practic e mai sus decât orice Retina display pe care l-ai văzut până acum și este un OLED de cea mai bună calitate, cu cea mai nouă generație de acel PVM dimming, adică care îți protejează ochii. Practic 2160 de Hz este valoarea pe care o specifică ei. Ce v-am spus mai devreme sunt niște date tehnice care nu te interesează. Ce te interesează însă este că luminositatea maximă a telefonului este de 1600 de niți. Asta în utilizare constantă, dar vârfurile de luminositate pe care le poate atinge atunci când ești într-o zonă foarte luminoasă și detectează display-ul că ai nevoie de luminositate mai mare, sunt de 4500 de niți. Mi se pare o valoare extraordinar de mare. Practic cam așa arată display-ul, undeva pe la vreo 30%, iar dacă îl ridic, o să vezi că devine extrem de luminos și foarte ușor de citit în lumină puternică sau atunci când este soare afară. Cum ziceam, este extrem de rapid în toate meniurile și nu mi-a lăsat niciodată senzația că ar avea ceva de făcut în spate, pentru că procesorul este ultra capabil, mai ales pentru ceea ce facem noi în mod normal pe un telefon mobil, pe un smartphone. Acum, la capitolul performanță brută, am rulat toate benchmark-urile posibile pe el. Ca și procesor avem un Snapdragon 8 Elite Mobile Platform, cu 4 nuclee la 4,32 de GHz. Apropo de chestia asta, vine cu un Adreno 830 și varianta pe care o să o găsești la noi în România este cel cu 16 GB de RAM, adică varianta de top, și 512 GB de stocare. Nu o să-l găsești pe cel cu 12 și 256. Apropo de stocare, este un UFS 4.0 pe care l-am chinuit și pe el în câteva teste și am valori de 3000 și ceva de megabytes pe secundă la scriere, echivalentul unui SSD PCI Express 4.0 dintr-un PC sau dintr-un laptop. Tocmai de aceea nici nu mai există slot pentru cardurile microSD, pentru că l-ar încetini foarte mult. Dacă tu faci foarte multe fotografii pe cardul microSD al unui telefon de generație nouă, mai ales un flagship, o să ai problema că atunci când deschizi galeria o să se miște destul de greu și o să dai vina pe telefon și de fapt nu e telefonul de vină, ci cardul care nu poate atinge viteze atât de mari. Acum, la capitolul baterie, e puțin de discutat aici. Avem o baterie de 6000 de mAh și te gândești unde ar putea să intre acești 6000 de mAh? E bine, da, de aceea are 1,9 mm grosime, se apropie de limita aia superioară, dar chestia asta îl face să fie nu rezistent, extrem de rezistent. Bateria a reușit să mă țină 2 zile. E drept, am fost plecat în afara țării, am avut o cartelă eSIM la interior, cu roaming care ba mergea, ba nu mergea, deci își căuta rețeaua destul de des și nu l-am folosit pentru convorbiri. Bine, n-am vorbit la telefon oricum, nici măcar de pe telefonul meu, ci pur și simplu am făcut poze cu el și am filmat și am mai căutat câteodată niște chestii pe Google Maps. E foarte interesant să vezi cum telefonul tău te ține până a doua zi, aproape de seară, și abia atunci strigă cumva la tine să-l încarci. Și dacă ai o jucărie de genul ăsta la tine, poți să-l încarci de oriunde vrei tu, cu o viteză suficient de mare, atâta vreme cât ai și încărcătorul la tine. Sau, eventual, o baterie de genul ăsta. Asta, e, cum ziceam, este gândită pentru tabăra cealaltă, pentru Apple, dar dacă vrei, poți să-ți cumperi orice baterie cu standarde de Apple și să o folosești cu acest telefon. La capitolul încărcare se încarcă extrem de repede pe cablu, aproximativ 40 de minute, de la 0 la 100%, și
Și asta datorită încărcării pe care ziceam mai devreme, acel Super VOOC. Revenind un pic la performanțe, va rula absolut orice joc îi dai. La fel ca orice alt telefon cu Snapdragon 8 Elite, nu va avea niciun fel de emoție să ruleze absolut orice la cea mai bună rezoluție și cea mai mare performanță posibilă. Atenție însă că alte telefoane s-ar putea să performeze un pic mai bine datorită rezoluției un pic mai scăzute a ecranului. Apropo de chestia asta, nu știu dacă poți să modifici rezoluția din setări. Ba da, poți. Poți să treci, de exemplu, pe standard sau pe high. Longer battery life, sharper image. Și dacă treci rămâi pe standard, așa cum l-ai selectat în mod normal, o să ai niște valori mai bune în teste, pentru că, cum ziceam, cu cât sunt mai mult pixel, cu atâta este mai greu pentru placa grafică să randeze informație pentru ei. Așadar, pe high o să obțină valori un pic mai slăbuțe în benchmark-urile noastre. Benchmark-urile le-am făcut pe valoarea standard, pentru că este valoarea cu care vine presetată telefonul și e probabil valoarea pe care o să o folosească foarte mulți. Acum, la capitolul camere, sunt câteva chestii interesante. Cred că este unul dintre puținele, pentru că sunt sigur că nu-i primul. Cineva s-a mai gândit la chestia asta, să pună 3 camere aproape identice pe un telefon. Avem 3 camere de 50 de megapixeli pentru toate deschiderile. Avem un senzor Sony Lithia 808, e acel senzor de care vă povesteam acum câteva luni de zile într-un alt review, cu 50 de megapixeli, cu pixelii de 1.12 microni și cu o deschidere de 23 de mm echivalent. Asta e camera standard a telefonului, camera principală, cea pe care o vezi atunci când deschizi meniul de cameră. Apoi mai avem o cameră cu zoom optic 3x, care este tot un senzor de 50 de megapixeli, ceea ce mi se pare iarăși foarte mișto. E tot un Sony Lithia, dar varianta 600 cu niște pixeli de 0,8 microni și mai avem senzorul de ultra-wide, care este un alt tip de senzor, nu de la Sony, dar este tot de 50 de megapixeli cu pixel de 0,64 microni. Asta este camera de ultra-wide. Practic 15 mm, avem un 23 pe camera normală și un echivalentul a 73 de mm pe camera de 3x, cu zoom 3x. Da, există și zoom digital, pentru că vorbim de un telefon de generație nouă, automat o să aibă și această opțiune. Și mai avem o cameră pe față care este una de 32 de megapixeli, tot cu un senzor Sony IMX 615, tot de generație nouă, care are un echivalent de 21 de mm. Poate să-ți încapă lejeră mână să faci un selfie. Uite, de exemplu, cam așa. Asta e pe 1x, dar mai are și o variantă de 0.8x, unde poți să întinzi mâinile mai mult și să vezi mai mult din fundal sau să ai mai mulți prieteni lângă tine. Iar pozele pe care le face sunt neașteptat de bune, chiar și în lumină scăzută. O să trecem un pic în revistă o parte din fotografiile și din filmările pe care le-am făcut, dar astea, de exemplu, sunt făcute dintr-un autobuz, undeva la 1 noaptea, în Londra, și nivelul de detaliu pe care poți să-l obții mi se pare incredibil, cel puțin pe fotografii din mișcare cu zoom 3x. Fantastic! Asta e exemplu o filmare când cineva alerga, a reușit să-l țină în focus. Deci, mi se pare că ai o cameră la îndemână. Ok, lasă deoparte un pic zgomotul de imagine care este de așteptat pe orice fel de filmare, indiferent că e făcut cu un telefon sau cu o cameră. Reușește să-și dea seama că în fața mașinii respective era lumină. Astea sunt filmări făcute cu telefonul. Poate te uiți la ele și zici, nu arată prea bine. Bă, era beznă afară aproape. Era beznă. În anumite zone ale Londra este foarte puțină lumină. Se vede aici, de exemplu, după lumina farurilor, a mașinilor. E foarte puțină lumină pe anumite străzi. Asta, de exemplu, este făcută pe zi atunci când am plecat. Mi se pare că și asta arată foarte bine, pentru că cam asta era vremea la momentul respectiv. Acum nu pot să-l compar cu telefonul anului 2025 pentru că e primul și singur apărut până acum. Dar pot să-l compar cu ce am văzut până acum, în 2024, și cred că ăsta s-ar putea să ajungă acolo în top sus, alături de Samsung Galaxy S24 Ultra, pe care, apropo, îl bate la fundul gol la partea de performanță. Camera o să mai primească niște update-uri, cum spuneam, o să mai facem niște teste în viitor apropiat, dacă mai rămâne telefonul la noi, de exemplu, iar până atunci cam astea sunt fotografiile pe care le-am făcut eu cu acest telefon. Acum nu există nicăieri scris pe cutie nimic legat de inteligența artificială. Însă acest telefon vine cu un coprocesor, să-i spunem așa, de inteligență artificială, pe care o să-l găsești desigur în partea de fotografii. AI Editor, AI Detail Boost, AI Eraser, AI Blur, AI Reflection Eraser. Chestia asta cu Reflection Eraser mi se pare foarte tare, pentru că o să vezi anumite reflexii pe fața ta atunci când
Da, o să... Da, agree. Sunt de acord. I-am toate. Da, ok. Am o țeavă acolo care nu-mi place. Destul de drăguț. Enhancing clarity. O să facă chestia asta pe toate fotografiile pe care le accesezi tu direct de pe telefon. Asta e partea interesantă, că își folosește procesorul intern ca să activeze detalii. Da, nu-mi place. Prima dată când folosești eu funcțiile astea, le-am lăsat aici tocmai ca să ți le arăt și ție. Mi se pare că am ieșit mai blurry decât eram înainte. Da, rămânem la varianta clasică. Nu mă aștept să fie perfect, din nou. Nu mă aștept să fie perfect, dar mi se pare că acest Reflection Eraser o să funcționeze foarte bine atunci când îți faci fotografii în situații în care ai lumină puternică care vine pe fața ta, se reflectă și în camera telefonului și așa mai departe. Da, editorul este foarte bun, apropo, din telefon pentru imagini. O să poți să faci toate editurile înainte să uploadezi fotografia pe un canal de social media. Mi se pare tare că ai o opțiune de master, variantă în care poți să fotografiezi sau să filmezi în format RAW. Cel puțin pentru fotografie, iar aici avem 4K, avem și 8K, 4K 60, pe camera din față avem 4K 60 de cadre pe secundă, este unul dintre puținele telefoane care pot filma la 4K cu 60 de cadre pe secundă fără să facă gălăgie, să zicem, din privința asta. Da, iar la varianta de Master ai și Pro, unde poți să faci toate setările posibile și să salvezi și fotografia în format RAW. Ia să vedem dacă îmi scoate reflexia asta de aici, cu mine cu telefonul. Nu, dar a scos, uite aici, în partea de jos. Meniul de camera din nou este foarte complex, la fel ca orice OnePlus pe care îl găsești. Avem și varianta de portret, care, apropo, se comută automat pe cel de 73 de mm, pentru că acolo lentila se descurcă cel mai bine la a face portrete. Și ca să-ți faci o idee, cam asta este o bokeh natural pe care îl poți obține cu un telefon. Mi se pare că arată foarte bine acest bokeh. Extrem de bine. Ia să vedem. Eu sunt cu portret aici, pot fi cu portret azi. Decupajul e foarte bun. Asta e pe camera din față, unde decupajul este un pic mai fals. Nu este generat de distanța până la subiect. De ce n-am și un pisică sau un cățel să le fac poze și să le pun pe internet? Că am văzut că se caută căței și pisicile pe internet. La capitolul software, telefonul vine cu Android 15 și cel mai probabil o să ajungă la Android 20 pentru că este un OnePlus și, din câte știu eu, ei garantează că telefonul ăsta o să funcționeze bine și la fel de rapid ca în prima zi, cel puțin 48 de luni. Așa au făcut și la generația anterioare și cred că o să o facă și aici. Ceea ce înseamnă că o să primească update la aplicații, la sistemul de operare de cel puțin 4 ani de zile, dacă nu chiar 5. Și asta este foarte tare pentru că în primul rând ai garanția că producătorul își va da interesul să livreze update-urile, mai ales de cele de securitate pentru acest telefon. Deci va fi un telefon pe care poți să-l folosești liniștit pentru toate operațiunile, chiar și cele de bancă și cele de navigare, încă 5 ani de acum încolo. La fel și pentru partea de Android. Apropo de update-uri, mi se pare incredibil cât de rapid își face update la toate aplicațiile. Am, de exemplu, 21 de aplicații, 20. Mai nou, Android-ul reușește să instaleze și să downloadeze cel puțin 2 aplicații în același timp. E fantastic de rapid la download-ul aplicațiilor. Wi-Fi 7, desigur, e conectat momentan pe Wi-Fi 6E, deci merge incredibil din toate punctele de vedere. 3 aplicații în același timp se instalează, fii atent. Fantastic! Stai că mai e un test pe care nu l-am făcut și cred că o să avem nevoie de el. Da, ai difuzoare stereo, stai liniștit pentru că e un telefon de top. Știi care e motivul principal pentru care se consumă bateria telefonului atât de repede? Logic ar fi să spunem că tu ești motivul principal pentru că îl folosești. Problema însă este că îl folosești ineficient. Hai să spun cum poți să faci ca să nu te mai plângi de faptul că telefonul tău nu mai ține. Tu nu verifici presiunea din cauciucuri, lași tot portbagajul încărcat cu toate chestiile pe care le car tu inutil, îți mai atașezi și o remorcă de mașină, mergi cu geamurile deschise și E unul dintre telefoanele pe care îmi place cum sună vocea mea. Bine, acum s-ar putea să sune un pic mai prăgușit pentru că sunt încă răcit din diverse motive. Da, știu, n-am fost cu minte și am ieșit cu capul ud după ce am făcut baie. Bun, impresii generale, nu credeam că o să-mi placă atât de mult gimmick-ul ăsta cu bateria. Nu sunt utilizator de iPhone,
însă faptul că ai un magnet aici pe partea din spate unde să spui toate accesoriile, mi se pare super mega tare. Mi se pare foarte ușor să-ți pui telefonul la încărcat doar aplicându-i o baterie externă pe partea din spate. That's it. În felul ăsta poți să-l ții foarte bine și, desigur, bateriile astea n-ar trebui să fie foarte mari, ar trebui să fie chiar foarte mici. Ceva de genul ăsta care este la grosimea telefonului, să poți să-l ții și în mână în același timp și, bineînțeles, să nu stai foarte mult să se încarce. De aceea are și încărcare de 50 de W. Deci dacă găsești baterii cu încărcare super rapidă, go for it. Disponibilitate și preț. 5.999 de lei este prețul acestui telefon în momentul acesta în magazin. Îl găsești începând de astăzi în aproape toate magazinele mari, chiar și pe opostore.ro, dar dacă îl cumperi până pe 4 februarie, dacă nu mă înșel, e disponibil și pachetul, adică telefonul, plus acest OnePlus Watch 2R. Arată foarte bine într-adevăr și se potrivește extrem de bine cu telefonul, iar valoarea acestuia este undeva pe la 1000-1100 de lei, dacă nu mă înșel, în magazine. Deci eu zic că e un deal foarte bun. Practic telefonul ajunge pe la 5.000 de lei și ceasul la 1.000 și un pic de lei. Nu cred că avem un smartwatch de la OnePlus, deci e un cadou, să zicem așa, binevenit. Și cam asta e. Cam asta e primul review pe care îl facem acestui OnePlus. Poate o să avem ocazia să facem și review după 2-3 luni de utilizare, așa cum făceam, de exemplu, în trecut. Dacă vrei să facem chestia asta, lasă un comentariu mai jos și spunem că vrei să vezi un review de utilizare și atunci o să-l trec ca și telefon principal la mine în buzunar și o să vedem ce știe să facă în următoarele luni și, bineînțeles, după ce vin toate update-urile de care îți spuneam la începutul videoului. Dacă nu ți-ai luat like-ul pe care l-ai lăsat la începutul videoului sau dacă n-ai dat like, te rog să dai acum și dacă ți-a plăcut atât de mult, dă un share ca să-l vadă și un prieten de-al tău care este, bineînțeles, pasionat de OnePlus. Pentru că știu că există o comunitate destul de activă pentru acest brand, mai ales la noi în țară, mai ales de pe vremea lui OnePlus 7, dacă nu mă înșel, de acum 7 ani, nu mai puțin, de 6-7 ani, ceva de genul ăsta. Dar dacă vrei să-l testezi, lasă-mi un mesaj mai jos. Și cam atât. Ne vedem în următorul video. Numai bine!